Bună ziua și bine v-am găsit la prima lecție de recapitulare. Data aceasta vom recapitula materia pe care am făcut-o în clasa a 5-a la Scratch. Vom trece foarte repede peste câteva elemente. Mai întâi vreau să facem în felul următor. Vrem să mergem aici la Setări, Settings, Language și să alegem limba română. Dacă nu o găsiți, dați în jos de tot până găsiți aici română. Avem în ordine alfabetică română. În momentul de față ne va apărea interfața în limba română. Și avem câteva elemente de mișcare, de rotire, înainte sau înapoi, în sens accelerația-sonic sau în sens invers al accelerația-sonic, merge 10 pași care merge înainte, în direcția în care este orientat personajul. Dacă îl punem cu minus, va merge în spate. Merge la poziție aleatorie. Vedem că personajul de fiecare dată când vom da click se va duce la o poziție aleatorie. Da? Și dacă dăm la cursorul mouse-ului, se va duce la cât mai aproape de mouse. În cazul acesta nu ne este de folos. Merge la X, Y, avem aici coordonatele X și Y. X-ul, dacă vedeți în stânga, dreapta, arată săgeat. Cu cât este mai în dreapta, cu cât este numărul mai mare, plus, dacă este în stânga, este mai mic și este minus. Avem un centru, 0, 0. Dacă mergem în sus, vedem că avem Y-ul care crește. Dacă mergem în jos, încetișor, încetișor, vedem că Y-ul scade. Dar de fiecare dată când apăsăm pe acest buton, pisica se va duce la poziția specificată. În cazul acesta se va duce la 0, 0. Avem câteva dintre acestea care ne interesează. Modifică X, modifică Y și setează X la, setează Y la. Practic acestea două ce fac? Sunt o combinație care fac același lucru ca acesta. Setează totodată și X-ul și Y. Dacă punem aici 25, 25, vedem că X-ul rămâne în mod constant 25. Dacă modificăm cu 25 sau cu minus 25, haideți să zicem, vedem, modifică X cu 25. Ce se va întâmpla? Se va adăuga la X, aici la 25, se va adăuga valoarea 25. Va fi 50. Dacă mai dăm încă o dată, se va mai modifica încă o dată. Dacă dăm cu Y cu minus 25, vedem că Y-ul scade de fiecare dată cu 25. Dacă punem plus în acest loc, punem 15, de exemplu, haideți să ștergem și să punem 15, vedem că valoarea crește. De la minus 45 ajunge la minus 30, minus 15 și acum, dacă mai dăm încă o dată, va ajunge la 0. Cam așa este diferența dintre modifică și setează. Setează, indiferent de câte ori dăm, acea variabilă sau acea coordonată se va seta la aceeași valoare de fiecare dată, pe când modifică, crește sau scade. Dacă avem poziția X, ne va oferi poziția X sau poziția Y, cea pe care o avem aici la coordonate, în cazul în care vrem să știm acest lucru. La aspect avem câteva dintre acestea care ne vor spune mesaje pe care trebuie să le ascultăm. Spune, salut, dacă vrem să modificăm mesajul, am 13 ani, vedem că pisicuța va spune că are 13 ani, dacă nu vrem acest mesaj, va spune poziția Y, sunt la poziția 50, da? Putem să schimbăm costumul, am spus că în timpul orelor am putut să simulăm fenomenul de mișcare. Haideți să punem aici direcția 90, ca să fie îndreptată înainte. Vedem că se poate schimba, da? Direcția. Dacă dăm costumul următor, vedem că acestea se vor modifica unul după celălalt. Cum ne dăm seama ce costume avem? Dăm click pe personaj și aici avem așa, costume. La costume avem costumele pe care le are acest personaj. Dacă vrem, putem să modificăm. Dăm click dreapta, dăm duplică și facem așa acest costum. Dăm aici click dreapta, duplică. Putem să modificăm chiar și poziția ochilor dacă ne interesează. Dar trebuie să fim mai atenți. Așa că o să facem așa, doar atât. Iar costumul acesta îl vom duplica și vedem că avem de data aceasta 5 costume. 1, 2, 3, 4 și 5, da? Cum facem acum? Haideți să vedem. Schimbă costumul la costum 1. Costumul 1 este acesta, costumul 2 este acesta, costumul 3 este acesta,
4 este acesta și costumul 5 este acesta, da? Dacă dăm de fiecare dată costumul următor, acestea se vor circula, va fi unul după celălalt afișate, să spunem așa. Vedem cum modifică de fiecare dată. Dacă dăm foarte, foarte repede click pe acest buton, vedem că se modifică costumul următor. Avem aici decorul pe care putem să-l schimbăm, adică fundalul din spatele acestei imagini. Haideți să alegem de aici. Alegem un decor, alegem un basketball, decoruri 2, haideți să punem așa. Alegem un decor, baseball 1, și tot așa putem să mai adăugăm câteva decoruri. Da? Dacă vrem să le modificăm, dăm din nou click pe acest personaj, alegem schimbă decorul. Vedeți că avem mai multe opțiuni. Backdrop, cel alb, basketball 1, care este deja aici. Baseball 1, tot l-am adăugat mai devreme. Beach Rio, la fel. Dacă dăm decorul următor, acestea vor fi unul după celălalt modificate. Haideți să dăm click pe decoruri. Dăm click aici pe decoruri și vedem că ele vor fi adăugate aici. Da? Mergem mai departe, la parte de aspect avem câteva acestea, modifică mărimea sau setează mărimea, da? Modifică ce face, crește sau dacă punem cu minus 10 va scade dimensiunea actuală. Dacă punem la 100, vedem că la 100 este dimensiunea inițială pe care o are personajul. Dacă o scădem foarte, foarte puțin, vedem că dimensiunea minimă este de 5. Da? Dacă dăm 100, indiferent de câte ori dăm, vedem că mărimea sau dimensiunea rămâne constantă la 100. Mergem mai departe, la sunet, avem câteva sunete în funcție de personajul pe care îl avem. Haideți să alegem și alt personaj, acest urs. Da? Avem câteva sunete. Da? Nu-i cine știe ce sunetul acestui urs. Da? Trebuie să înregistrăm noi toate aceste sunete. Dacă vrem să înregistrăm sunete la pisică să ne facă miau, da? Avem aici modifică efectul sunetului sau ștergele efectele audio sau putem să scădem să se audă mai încetul, da? Vedem volumul. Volumul este la 0. Putem să facem la fel și cu celelalte. Ca să putem să ștergem toate aceste lalte, trebuie să dăm click pe ea și dăm șterge blocul, da? Sau le tragem în stânga pe fiecare dintre acestea ca să putem să eliberăm, să vedem și celelalte controle pe care le avem. Deci, din nou, aceasta este doar o recapitulare a lucrurilor pe care le-am făcut în anii anteriori. Mă rog, o mare parte din lucrurile acestea le-am făcut. Unele va trebui să le putem să le învățăm anul acesta. Bun, haideți să ștergem toate acestea. Și avem așa, evenimente. Ce fac aceste evenimente? Când se identifică evenimentul specificat în această casetă sau în acest bloc, se va porni codul care este de desubt. Haideți să vedem așa. Mergi la 0, 0. Da? De fiecare dată când dăm click pe steguleț, pisica se va duce în centrul imaginii. Dar, haideți să facem felul următor. Nu vreau să se ducă în centrul imaginii, vreau să meargă înainte, da? În dreapta, cu 10 pași. De fiecare dată când dăm click pe steguleț, vedeți, aici apare steguleț. Pisica merge înainte. Dacă avem mai multe blocuri, așa, putem să meargă și în sus. Modifică Y cu 10, merge în dreapta sus. Dacă îl duc în stânga jos, de aici, la fel vedeți că se duce în dreapta sus. Alte evenimente pe care le putem avea când apăsăm o anumită tastatură. Un anumit buton de la tastatură. Avem spațiu, dreapta în sus, jos, A. Spunem că avem A. Punem aici. Punem această tastatură vizuală. De fiecare dată când dăm click pe A, da? Acum, da? Vedem că pisica se duce în sus. Haideți încă o dată să vedem. Da? Dacă modific în loc de A și pun, nu știu, C, vedeți când apăs A acum nu mai merge, dar dacă voi apăsa C, se va întâmpla acel lucru. Mai avem așa, când se schimbă la backdrop 1, da? Haideți să vedem. Baseball 1, avem așa, spunem, aspect spune, joc,
baseball. Da? Da? El este afișat acum. Haideți să vedem aici. Salut. El este pornit ori când dai click pe el, ori când se identifică această schimbare a decorului. Da? Haideți să vedem așa. Schimbăm decor. Da? Dacă dau aici baseball, nu basketball, pardon. Haideți să dăm basket, joc basket. Da? Ce se întâmplă? Haideți să vedem. Când dau click pe acest bloc, ar trebui să se schimbe fundalul din dreapta, da? Să fie fundalul pe care îl avem mai devreme. Haideți să vedem la decoruri. Ar trebui să fie acest fundal, da? Și să vedem dacă funcționează. Dăm click pe personaj, dăm click pe el, da? Vedeți? Imediat pisicuța a spus mesajul sau s-a executat tot codul de acolo, da? Haideți să-l punem în dreapta sus, acest personaj, dăm backdrop din nou la acest alb și să-l punem în centrul imaginii. Facem așa, setează X la 0, ca să punem în centrul imaginii pe axa X, pe axa Y, la fel, 0. Bun. Haideți să vedem. Schimbăm pe basket. Ce ar trebui să se întâmple când va trece acest fundal de la alb la basket? Pisicuța ar trebui să ajungă în centrul imaginii, de fapt să spună joc basket și apoi să meargă în centrul imaginii. Haideți să vedem. Da? Deci funcționează. A intrat în centrul imaginii și a spus mesajul joc basket. La fel se întâmplă și cu celelalte detectoare de evenimente. Când intensitatea sunetului este mai mare decât 10, da, asta nu o să folosim noi. Cam atât. Control sunt buclele repetitive și decizionale pe care le-am învățat. Noi am învățat doar această structură decizională. Așteaptă o secundă, bineînțeles că știți ce face. Haideți să vedem așa. Așteaptă o secundă. Punem aici backdrop 1, înapoi să vedem care este efectul. Da? Să punem că avem 3 secunde ca să putem să ne dăm seama despre ce se va întâmpla. Da? Punem în stânga sus de tot. Haideți să schimbăm. Când schimbăm fundalul la basketball 1, spune mesajul joc basket, așteaptă 3 secunde, va coborî în jos până va ajunge X-ul la 0, da? Setează X la 0, după care așteaptă alte 3 secunde și după care se execută mesajul setează X la 0. Haideți să mai facem așa. Spune salut. Am terminat de jucat basket. Dar să mai aștepte încă 3 secunde, da? 3 secunde. Bun, haideți să vedem. Joc basket, așteptăm 3 secunde, merge X-ul în dreapta, după care ajunge în centru, joc basket și după 3 secunde am terminat de jucat basket, da? Cam asta este. La detectare, când se detectează anumite lucruri, noi am folosit în mare parte această structură întreabă și așteaptă. Haideți să o folosim în legătură cu acest lucru. Să vedem. Cum te numești? Da? În ce clasă ești? Da? Și vedem, trebuie să dăm un număr. Folosim această structură decizională. Vedem dacă răspunsul este egal cu 6, atunci, sau 5, clasa 5, da? Să zicem că acea personaj este în clasa 5. Atunci, ai cea mai șmecheră clasă. Semnul exclamării. Dacă nu, ce se întâmplă? Nu ai nimerit clasa. Ce se întâmplă? V-am spus și la clasă, da? Structura alternativă sau structura decizională, acest dacă atunci, are rolul de a se uita la condiția noastră, da? Haideți să vedem noi ce valoare avem în variabila răspuns. În variabila răspuns nu avem nimic.
răspuns egal cu 5, îmi dă fals, da? Nimic egal cu 5, nu. Haideți să vedem. Întreabă, în ce clasă ești? Clasa a 9, da? Avem în caseta răspuns valoarea 9. 9 este egal cu 5, da sau nu? Nu este egal, deci ar trebui să avem fals, da? Dacă punem această condiție aici, în cazul în care este adevărat, da? Haideți de aici, 5, da? Răspunsul este 5, da? 5 egal cu 5, adevărat, true, da? Asta este valoarea, true este adevărat, false este fals, da? Dacă ești în clasa 5, înseamnă că ai cea mai șmecheră clasă. Haideți să vedem. Ai cea mai șmecheră clasă. 5 egal cu 5, verifică, da? 5 egal cu 5, adevărat. Când este adevărat, se va executa de fiecare dată prima dintre acestea două. Dacă punem o condiție fals, da? În ce clasă ești? A 8-a. Nu ai nimerit clasa. Bun. Vrem să se execute acest lucru în momentul în care apăsăm tasta Space, da? Ia uitați. Spațiu, da? Dacă apăs, de exemplu, mai sus să se vadă, când apăs spațiu, mă întreabă, în ce clasă ești? Haideți să dăm clasa a 5-a. Și îmi spune că ai cea mai șmecheră clasă. Avem și operatori, da? Care ne ajută să adunăm două numere. 2 plus 4 egal cu 6. Rezultatul acelei adunări. 3 minus 7 este minus 4, da? 7 minus 3, 4 și se pune semnul minus. Înmulțire, 11 ori 23 este 253 și avem și împărțire, 33 împărțit la 6 dă 5,5. Dacă împărțit la 12, 321 împărțit la 12 este 26,75. Deci avem rezultate de împărțire. Să ne aleagă aleator între 1 și 10. Vedem 2, 1, 6, 10, 4, da? Aleatoriu. Compară două numere acestea, da? Dacă este mai mare, mai mic sau dacă sunt egale. Acestea alătură, dar spun, sunt cineva, da? Noi folosim de obicei aceste lucruri în momentele în care vrem să spunem, să ajutăm personajul să rostească câteva cuvinte care sunt în casete diferite. De exemplu, sunt în clasa și să luăm răspuns de aici, da? Detectare, luăm răspuns. În ce clasă ești? Clasa a 8-a, da? Nu ai nimerit clasa. Dacă spun aici, sunt în clasa răspuns, ce înseamnă? Se va uita. În ce clasă sunt? Răspunsul are valoarea 8 și el va alătura mai departe. Da, uitați, da? Dar nu vreau să fie clasa 8 legat, da? Trebuie să adaug aici încă un spațiu. Perfect. Da? Și dacă vreau să mai adaug încă o dată chestia aceasta, sunt în clasa a 8-a și îmi pare bine. Trebuie să mai adaug încă una dintre acestea și îmi pare bine. Haideți să vedem. Sunt în clasa 8, vedem prima dintre ele, a doua, a treia, da? Le alătur pe fiecare dintre ele. Și ultimul lucru pe care îl recapitulăm aici, în cazul în care cineva a uitat de anul trecut, sunt variabile. Ce reprezintă variabile? Sunt locuri sau casete în care noi putem să adăugăm anumite valori, text, numere și așa mai departe. Cum avem aici variabila răspuns, care este deja predefinită în aplicația noastră sau este deja existentă, după cum vedeți aici, ea este folosită de către aplicație pentru a pune răspunsul întrebării, da? Deci întrebarea care se adresează, da? Punem aici. Cum te numești? Vasile, da? El pune fix textul acela în variabila răspuns pe care o găsim acolo. Bineînțeles, noi putem să creăm variabile noastre, dăm aici, creează o variabilă, numele variabilei, număr de caiete. Avem variabila număr de caiete, avem 0, da? Cum putem să modificăm sau să dăm o anumită valoare? Avem din nou două opțiuni, da? Setează și modifică. Da? Setează ce face? Dă valoarea exactă. Haideți să punem la ambele 2.
Da? Și punem aici număr de caiete. Dacă dăm setează, valoarea va fi exact 2. Dacă dăm modifică, ce va face? Va crește sau va scade în funcție de ce valoare avem aici. Dacă avem 2, va crește cu 2 de fiecare dată când dăm click pe această casetă. Da? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Dacă punem cu minus 5, da? 16 minus 5, 11, minus 5, 6, minus 5, 1, minus 5 vine minus 4, minus 9, minus 14 și tot așa mai departe. Dacă dăm aici de mai multe ori, hai să spunem 23, vedem că nu se va modifica deloc, da? Deci asta este scopul pe care noi îl avem aici. Deci cam astea sunt lucrurile și acum să fac un exercițiu alături de voi. Aici avem câteva lucruri pe care putem să le exersăm. Da? Vedem dacă un număr este par sau impar, dacă avem vârsta necesară pentru film, dacă am trecut examenul sau dacă am picat, dacă trebuie să ne îmbrăcăm mai gros sau mai subțire și trebuie să spunem maximul dintre două numere. Eu voi face alături de voi primele două probleme pe care voi încerca să vi le explic încetișor. Dar prima dată trebuie să vedem dacă numărul este par sau impar și avem în felul următor. Da? Trebuie să citim un număr de la tastatură, bineînțeles, da? Hai să punem aici evenimente, când se dă click pe acest steguleț. Ce număr vrei să verific, da? Și ce facem aici, da? Vedem că ducem la detectare și în răspuns nu avem niciun răspuns. Ce număr vrei să verific? 24, de exemplu, da? Va fi pus 24 acolo. Deci variabila există deja în memoria calculatorului dacă pornim programul. Noi ce trebuie să facem acum? Trebuie să verificăm această variabilă, da? Dacă, da? Trebuie să spunem, dacă este impar, spune că este impar. În cazul fals, trebuie să spună altceva. Deci noi avem de spus în felul următor. Numărul, da? Haideți să facem așa. Numărul este par. Da? Numărul este impar. Vedem că aceasta spune corect. Cea de-a doua, ce spune, este corect. Da? Punem și un semn exclamării. Bun. Dar că nu trebuie să se spună de unele singure. Da? Vedem aici avem acest hexagon care ne arată că trebuie să introducem o condiție. Da? Condiția pentru acest lucru este ca un număr să fie par, restul împărțirii la 2 să fie egal cu 0, da? Cum facem restul? Restul împărțirii se obține prin operația modulă, da? În informatică avem această operație care ne spune în mod clar care este restul împărțirii, da? Vedem așa, luăm răspuns mod 2. Cât este restul împărțirii lui 24 la 2? 24 împărțit la 2 este 12, rest 0, da? Ca la matematică. 0. Dacă punem 3 sau 5, 24 împărțit la 5 este 4, rest 4, da? Deci restul va fi 4. Dacă punem la 7 sau la, nu știu, 9, 24 împărțit la 9 este 2 și restul 7, nu? Sau cât va fi? Restul 6. 9 ori 2, 18, plus 6, 24, da? Deci 24 împărțit la 9 este 6, este, 2 și restul 6. Dar ca să terminăm exercițiul nostru, punem modulul 2, da? Modulul 2 este 0. Bun. Acum, dacă acest răspuns este egal cu 0, hai să spunem, egal cu 0, da? Atunci numărul este par. Hai să vedem mai departe. Dacă punem în loc de 24, 23, da? Vedem că aici spune falsă. Adică 23 împărțit la 2 are restul 1, da? Hai să punem totul la loc și vedem dacă funcționează. Deci așa este
verificarea dacă numărul este par sau impar. Punem 57. Numărul este impar. Este corect, da? Punem 57 modulo 2, adică restul împărțirii lui 57 la 2 este 1. Bun. 1 este egal cu 0? Fals. Asta înseamnă că se va executa cel de-al doilea, loc în care trebuie să punem că numărul este impar. Să vedem cea de-a doua problemă. Deci pe aceasta am făcut-o, o facem aici cu verde. Da? Și vedem care este cea mai mare valoare dintre două numere citite de la tastatură. Da? Utilizatorul introduce două numere, folosind două variabile, iar programul compară numerele și afișează care este mai mare dintre ele. Vedem așa. La fel, trebuie să lucrăm acum cu variabile. Nu putem să lucrăm doar cu variabila răspuns, așa că facem în felul următor. Creăm două variabile noi. Primul număr, am creat primul număr, da? Și apoi creează o variabilă, al doilea număr. Bun. Și vedem așa. Trebuie să citim cele două numere de la tastatură. Ca să putem să citim două numere de la tastatură, v-am spus că sunt câțiva pași pe care trebuie să îi urmăm. Prima dată, haideți să facem acest eveniment, să înceapă rularea acestui program în momentul în care se apasă pe steguleț. Trebuie să avem această secțiune, da? Întreabă și așteaptă alături de răspuns, da? Care este primul număr, da? Deci, am creat variabilele. Acum folosim structura întreabă și așteaptă alături de răspuns și totodată care este primul număr. Dăm click pe el. Dăm aici 23, de exemplu. Primul număr este 23. Vedem că s-a pus în caseta răspuns. Noi ce trebuie să facem acum? Trebuie să luăm variabila sau valoarea 23 din caseta răspuns și să o punem în variabila primul număr, da? Setează primul număr la răspuns. Haideți să vedem doar care este diferența între setează primul număr și modifică primul număr, da? Modifică răspuns, da? Haideți să spunem așa, setează 23, da? Rămâne 23 primul număr, 155, 155. Dacă este să modificăm aici, punem cu care este primul număr, 10. Opa, vedem că crește, da? Deci noi ca să putem să citim și să punem valoarea variabilei cea din răspuns, atunci trebuie să folosim setează. La fel, care este al doilea număr? Care este al doilea număr? Și luăm variabila de la variabile, aceasta cu setează și dăm răspuns. Haideți să vedem. Care este primul număr? 12. S-a setat primul număr la 12. Care este al doilea număr? 54. S-a pus al doilea număr la 54. Acum, ce trebuie să facem? Trebuie să comparăm cele două numere. De la control, luăm această structură dacă, altfel, da? În cazul în care unul dintre numere este mai mare, punem așa. Primul număr este mai mare. Altfel, punem așa. Al doilea număr este mai mare. Da? Haideți să vedem. Dacă dăm aici și punem acestea aici. Deci, în mod normal, acestea trebuie să se execute separat, da? Ori acesta, ori acesta. Așa că punem unul aici, da? Sau haideți să punem primul număr pe prima dintre ele, cel de-al doilea pe a doua dintre ele. Și avem așa. Cum comparăm două numere? Avem 12 și 54, da? Punem ori cu acesta, ori cu acesta, da? Dăm al doilea număr și primul număr, da? Primul număr, adică 12, mai mic decât al doilea număr, adică 54. 12 mai mic decât 54, adevărat sau fals? Eu zic că este fals, pentru că 12 nu este mai mic decât 54, da? Eu mă
dar el îmi spune că este adevărat, adică 12, într-adevăr, este mai mic decât 54. Haideți să vedem dacă funcționează. Da? Dacă pun 12, Enter, dau 53, ar veni 12, 53, da? Cel mai mare, conform enunțului, trebuie să fie afișat, adică trebuie să-mi afișeze al doilea număr este mai mare. Mie ce mi se întâmplă aici? Primul număr mai mic decât al doilea număr? Da. Mi se va executa prima instrucțiune de aici, în momentul în care dau Enter, da? Pentru că structura decizională nu ține cont de părerea mea personală, da? Sau de modul în care vreau eu să rezolv problema, ci de modul în care chiar am rezolvat. Dacă eu greșesc ordinea celor două numere, atunci este vina mea, da? În momentul în care voi da Enter, această structură decizională se întreabă. Primul număr este mai mic decât al doilea? 12 mai mic decât 53? Da. Spune, primul număr este mai mare. Primul număr este mai mare. Ceea ce, în cazul în care am numerele 12 și 53, este fals. Eu trebuie să mă gândesc de la început, da, cum funcționează. Dacă nu merge așa, pot să fac invers. Pot să pun al doilea număr în stânga și primul număr în dreapta. Haideți să vedem acum 12, 53. Al doilea număr este mai mare. Deci acum am rezolvat problema prin faptul că am modificat locul celor două variabile, da? Punem 35 și 19, da? 35 mai mic decât 19, fals. Spune că al doilea număr este, deci, 19, care este al doilea număr, mai mic decât primul număr 35, 19 mai mic decât 35, da, înseamnă că primul număr este mai mare, da? Dar noi, ca să fie un pic mai logic și mai ușor de înțeles, spunem primul număr mai mare decât al doilea număr, da? Deci primul număr, 35, mai mare decât al doilea număr, adică 19, da. Deci dacă vedem care număr este mai mare, punem comparația mai mare, da? Și punem primul dintre ele aici. Deci avem cele două probleme deja rezolvate. Voi va trebui să faceți în felul următor, da? Este un pic mai ușor pentru celelalte exerciții. Aici, da? Cu o structură alternativă, să cereți vârsta copilului și trebuie să spuneți dacă este mai mare decât 12 ani, dacă poate să vadă filmul sau este prea mic, da? Trebuie să vedeți dacă o persoană a trecut clasa sau a trecut examenul, de exemplu, cum spune aici, sau ce îmbrăcăminte recomandă, da? Dacă creați o variabilă temperatura, creați o variabilă aici nota și o setați aici, creați o variabilă vârsta, da? Cum am făcut eu aici. Primul număr, al doilea număr și compar. Nota mai mare decât 5, ai trecut, da? Sau nu, nota mai mică decât 4, ai picat. Celălalt, ai trecut, da? Dacă, nu știu, la vârstă și la temperatură la fel. Cam asta este lecția de recapitulare plus cele 3 exerciții pe care le aveți de rezolvat.